trebuie să spuneți rămas bun adolescență, bun venit tinerețe. Unii lasă în urma lor la coborârea din tren un dor veșnic. Unii urcă și coboară, iar noi abia dacă i-am observat. Ne mirăm faptul că unii pasageri pe care îi iubim cel mai mult se mută în alt vagon și ne lasă singuri în această etapă a călătoriei noastre. Un, doi, trei și...